Ce-am nu pot, că e pe față. Pe față n-am. Adică am, dar la poze. Bă, interesant, se vede. Deci dacă nu cade, dacă dau acum într-o dată, nu mai cade în veci. Dacă ai două telefoane, îl pui pe ăla mai vechi. Ia ce-i dă. Bă, se vede. Ciao, Domi. O să aveți și canalul, mă rog, e clar că o să aveți toate canalele în descriere de la toți. Eu am două canale. Pe ăla ce o să fie postat e cu 50 de abonați deocamdată pe YouTube și 2000 de urmăritori pe Facebook. E bun. Deci, ha? Nu postez pe Dominic and More. Nu, asta nu. Am altele pe care o să le fac. Dacă vreți să postez și pe ăla, facem alt vlog în altele. Okay. Astăzi am ieșit pentru asta că nu mai avem material și nu putem să mergem să filmăm. Acum aș trebui să filmez de fapt. Exact. Hai acolo unde ai căzut, unde te-ai dat tu pe spate. Nu se vede pe aici, adică e pornită. Stai să mă... Să fiu sigur. Da. Așa facem noi mereu, noi uităm să vedem dacă... Hai! Nu mi-a căzut nimica, ei! Mamă, cum face o dată pe față... Dominic intră în depășire. Ăla, dreapta. Mai aleu. Bă, mă miră că nu plouă. Ăștia sunt în spate. Așa, deci după cum am zis, o să aveți toate conturile noastre de YouTube și ăsta în descriere, Instagram-urile și conturile de TikTok în caz de orice. Și dacă ați ajuns până aici, nu uitați să apăsați pe butonul și să vă abonați cu clopoțel. Iau. Vezi că sunt oamenii acasă acum. Nu văd. Da, am văzut că la al doilea episod au scăzut destul de mult. Pe dreapta. Sau hai așa. Stai bă, să ne așteptăm și pe răzbi, bă. Că s-au rămas în spate. Hai să sărim prima oară de pe scenă, bă. Hai. Nu știu de la cine pui acum. Pun de la toată lumea. Deci de nu stau eu 2 zile pe ăsta. Hai, nici bași așa mult. Hai tot înainte. Nu, până pe aici în dreapta. Să ajungem pe la noi acolo și acolo noi pe scări, pe rampe. Hai. Nu și trepteză.
Nu știu de la cine pui acum filmările, dar... Da? Nu știu de la cine pui acum filmarea, dar... Pui de la tătă de nu stau eu 2 zile cu ăsta. Hai, nu-ți bate capul. Paul director. E premiu! Da, bă, da. Mai bună aplicație de editat, gratis, e la nivel cu Premiere Pro. Vedel. Nu, Petel, Bun, laptop. pui. Dar și pe laptop dacă ai. Da, laptopul lui... Așa și a meu, dar dacă e oameni, știi ce bine mere. Dar nu cred că trebuie să livrărie, da. Dar eu mi-am acum de Crăciun, îmi iau Asus ROG Strix. Are i5 generat. Păi da, Prin parc. O nimeni din parc. Nu s-a dus. Ratatata. Ratatata. Ne dăm pe scări? O să mă dau, cred. Eu sper să nu. Stai să vezi. păi eu m-am spus și dar mică spar cauciucul și nu-mi trebuie. Ok, eu trec cu poliția. Nu. Da, te trec cu poliția. Nu, nu trec cu nicio poliție. Stai. Du-te un pic. Uite, vine. Ciao. Salut. Hai, să schimbăm pe jos. Schimbăm. Schimbă dacă e. Eu pot așa. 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 E așa. Ce? De cât sunt? Sper să nu ajung, ba ajung. Dă-te. De ce faci? Pedalez. Oh. Stai. Uite, Ce joc? Zică mai tăi. Mai am 8 minute de film pe GoPro. Eu am... Stai. Cum ai consola niari spațiu. Și ea. Și ea. Și. Încercăm. Mai de puțin am luat să Hai să facem sport. Dacă vreți de tot, eu de tot, că eu pot să ies. Bă, ăsta e matului bine, bă.
acolo, pe trotuar. Îl prinzi? Da, trecă. Hai să vezi. Poți să-i da, cred că. Asta e încheierea de la vlog. Ai luat bonus. Vrem până el și zicem dacă are nevoie de impulsuri să facă. Hai. Numai încet. N-are sens. Să moară copiii de mine. Nu, eu nu o să vreau să moară copiii. O vezi pe asta? Numai încetul. Da. Oh. Nu vreau să pice, cum ai picat de câteva. Vreau să văd cum pică să pice. A picat direct în spate, am aruncat bicicleta și direct. Ani. Uite că dacă încearcă să vină spre noi, pică, mă. Îl ajută bicicleta să nu pice. Dar pe cine e nervos, mă? Anto, stai așa să-l vezi. Anto, stai așa să-l vezi. Pe cine e nervos el? Că îl jură copiii. Eu. Cred că el s-a bușit. Bagă o căzătură. Ce? Ce zice? Du-te în gura, mă. Îl jură câinii, băi. Uite-l, uite-l. Îl vezi? Mamă. N-am de unde, n-am. Da. A? Du-te, du-te.
Lasă. O, lasă. Hai să ne dăm pe acolo, poate mai zi. Hai să ne dăm, că poate ne înjură. Hai într-o roată pe lângă el. Stai că mă dau pe aici. Gata, s-a oprit, nu mai poate. Uite mă, o mers mai mult, bă. O mers mult. O mers mult. Numai încet. Să se pună. Păi hai mai aproape un pic. Am zis poliția, hai. Nu vine pe aici. Atâta ne spăriem, vine poliția. Nu știu ce-i cu omul ăsta. Ce? Da. Hă? Ce să-l întreb, dacă o băut ce? Întreb ce faci prima dată. Hai să-l întrebăm ce face. Hai, vino. Întrebă-l, ai băut o leacă de... Hai că-l întreb eu, veniți cu mine numai. Că nu poate să se ridice de acolo. Hai, da. Hai, da, stai să mă întorc așa. Salut! Ce faci? Ce faci? Ha? Ce-ai pățit la ochi? La ochi, ce-ai pățit? La ochi, ce-ai pățit la ochi? Și pe mână are. De câte ori picat? Ha? E, mă. Alu Vasa. Alu Vasa. Alu Vasa, copil. Păi? Nu. Nu vin. Nu vin. Nu vin. Ce aia? Matragon, care-i mai Mărăcoane? Matragoane? Îl știi? Bă, copil, i-am umplat. E vecinul. Ha? E vecinul meu. Mărcoane. Care-i? Mărcoane, e vecinul meu.